Este nici 1v1, bine, nu este chiar 1v1, dar că este ceva solo. Și noi o să ne jucăm. Mă joc cu Sonic, o să-i las canalul în descriere, cred, habar n-am dacă știu. Cred că este pe aici, cred că a luat-o pe Bea, habar n-am. Eu nu sunt lângă el, pentru că și el filmează. O să plec, pentru că mă omoară botul. Sau nu? Ce? Hopa, cred că e... Ok, deci am murit. Bea este Sonic. Acum este 1v1 cu un bot. Asta e, cred că e un gadget sau Star Power, habar n-am ce este. O să ia pe Bea, pe Sonic. Eu o să ies și o să-mi aleg un brawler până atunci. El este mic. Cred că o să aleg... cred că o să aleg pe asta. Am bani, serios, chiar nu am bani. Și vedem aici ce zice. Ok, deci o să îl aleg pe Leon și o să iau acest Star Power și este un singur gadget și dau ready acum. Deci da, am dat ready. Și acolo cred că e Sonic. Nu, e un bot. Ok, deci știu că nu poate să mă moare, nu? Nu. Deci aici este clona mea. Desigur că este clona mea. Mai fac una. Ce? Deci habar n-am să joc. Mai dăm o clonă, habar n-am. Dar că o să acum... Era să mă moare botul. Este ceva ce mă urâtă. Că mă omoară un bot. O să omorăm. Asta-i. O să facem timp cu Sonic și după o să-l omorăm. Fiți atenți ce idee am. Fiți atenți. Așa. Facem acum timpul el și o să-l omorâm. Uitați. Ha. N-are minte. Și o să-l omorâm. What the fuck? De ce da atât de mult? Ok, deci ne-am băgat în acest tufiș. Habar am ce să zic. Și el... Și eu cred că o să vină el. Trebuie să plecăm de aici. Că nu mă vede. Îmi dat emoji și să-l omor acum. Stați. Uitați. Ei. În fine. Acum o să-l iau pe Rico. Și o să iau acest Star Power. Și asta. Și dăm ready. Este ora 16 și 51 de minute. Mă ce face asta? Oh, ok. M-am lămurit, să zicem. Nu chiar. Hopa, uite-te pe Sonic că sunt mare, fac. Ok, deci... Habar n-am ce... Uf! Deci jur că n-am vrut... Nu! În fine, am murit. O să ne uităm la el, desigur. Sincer, nu prea știe să joace. Dar eu o să-mi aleg un alt brawler.